Dragi frați și surori, este ziua de sâmbătă, ziua care încheie această săptămână a patimilor Domnului nostru Iisus Hristos. Și pentru aceasta am ales un pasaj din Evanghelia după Matei, din capitolul 27, versetul 62 la versetul 66. A doua zi care vine după ziua pregătirii, preoții cei mai de seamă și fariseii s-au dus împreună la Pilat și i-au zis: Doamne, ne-am adus aminte că înșelătorul acela, pe când era încă în viață, a zis: după 3 zile voi învia. Dă poruncă dar ca mormântul să fie păzit bine până a 3-a zi, ca nu cumva să vină ucenicii lui noaptea să-i fure trupul și să spună norodului: a înviat din morți. Atunci înșelăciunea aceasta din urmă ar fi mai rea decât cea dintâi. Pilat le-a zis: aveți o strajă? Duceți-vă, depăziți cum puteți. Ei au plecat și au întărit mormântul, pecetluind piatra și punând straja. Amin. Dragi frați și surori, aș vrea să ne uităm și la Psalmul 22, care este un psalm profetic și care relatează cu mult timp înainte evenimentele care se vor petrece cu Domnul Iisus Hristos într-o săptămână ca aceasta. Aș dori ca dumneavoastră acasă să recitiți psalmul acesta, care ne poate pune în situația aceasta de a gândi mai profund la ce s-a petrecut cu Domnul Iisus Hristos într-o săptămână ca aceasta. Dar o să facem legătura și cu Psalmul 22, însă vreau să ne gândim puțin la acest pasaj din Evanghelia după Matei. Preoții cei mai de seamă și fariseii au fost cuprinși de mare neliniște și au adus aminte de cuvintele Domnului Iisus Hristos, spunând că El va învia a 3-a zi, și atunci s-au dus la Pilat și l-au rugat să dea o strajă, o santinelă specială pentru paza mormântului. Asta pentru a împiedica pe ucenici să fure trupul și să dea impresia că a înviat. Pilat le-a răspuns: aveți o strajă, duceți-vă, depăziți cum puteți, cum știți voi mai bine. Ei au făcut cum au crezut mai bine, au sigilat piatra, au pus paznici, dar până la urmă, deși au luat cele mai bune mijloace, mai severe mijloace de pază, n-au avut niciun efect. Făcând aceasta, nu au făcut altceva decât să pună și mai mult în evidență atotputernicia lui Dumnezeu, care le-a dejucat planurile lor și a oferit o dovadă incontestabilă a învierii Domnului Iisus Hristos, a învierii Regelui. Ziua de sâmbătă, întrucât Domnul Iisus Hristos a fost pus în mormânt, și Apostolul Petru relatează ceva despre lucrul acesta, dar nu vreau să intru în discuție această problemă, ce s-a întâmplat și ce a făcut Domnul Iisus Hristos în acest timp. Aș vrea să numim ziua de astăzi ziua tăcerii, deoarece Domnul Iisus Hristos a fost în mormânt și am putea să spunem că în această zi s-a făcut transferul de la suferință la biruință, de la suferință la bucurie, de la cruce la coroană sau la slavă. Autorul Epistolei către Evrei, în capitolul 12, versetul 2, spune motivul pentru care Domnul Iisus Hristos a suferit crucea, a disprețuit rușinea și, de fapt, motivul era bucuria care era pusă înainte. Și care era bucuria? Era biserica sa. Era biserica pentru care Domnul Iisus Hristos a venit și a dat viața pentru biserică, ca să răscumpere cu însuși sângele Său.
pentru salvarea noastră. Psalmul 22 arată drumul smerenii și suferinței pe care l-a parcurs Mântuitorul lumii. Psalmul 22 arată acest drum al Calvarului, sau cum am putut să-l numim, de la cruce la coroană. Ziua de sâmbătă este ziua tăcerii sau ziua transferului de la cruce la coroană sau de la cruce la slavă. Deși este o zi a tăcerii, vreau să privim pe Domnul Iisus Hristos din 3 puncte de vedere. 1. Domnul Iisus Hristos abandonat de Dumnezeu. Al doilea, Domnul Iisus Hristos agresat de dușmani. Și în al treilea rând, Domnul Iisus Hristos atacat de diavolul. Primul lucru, Mântuitorul abandonat de Dumnezeu. Psalmul 22, versetul 1, așa cum am amintit, un psalm profetic și împlinit, când Domnul Iisus Hristos era pe cruce, în Matei 27, cu versetul 46, auzim acel strigăt, Eloi, Eloi, lama sabactani, Dumnezeul meu, pentru ce m-ai părăsit? Acest strigăt care a sfâșiat văzduhul, ieșind de pe buzele Mântuitorului, Dumnezeule, Dumnezeule, pentru ce te depărtezi fără să-mi ajuți și fără să asculți plângerile mele? Niciodată în istoria omenirii nu s-a mai petrecut ceva asemănător acest strigăt de durere și de disperare, un strigăt care a sfâșiat văzduhul. Dar Iisus a fost părăsit pentru că planul de mântuire a omenirii trebuia dus până la capăt. Domnul Iisus a fost părăsit ca noi să nu fim părăsiți de Dumnezeu. El a strigat, fără să fie auzit și fără să îi se răspundă. Versetul 2 din Psalmul 22 spune, strig ziua și nu-mi răspunzi, strig și noaptea și tot nu am odihnă. Dumnezeu l-a părăsit pe Mântuitorul nostru, Mântuitorul lumii, nu pentru că El ar fi avut vreun păcat. Și avem câteva mărturii pe care vreau să le expun, deși le cunoaștem. Aduceți-vă aminte ce spune soția lui Pilat. Să nu ai nimic a face cu neprihănitul acela, căci am suferit în somn din pricina lui. Matei 27 cu versetul 19. Însăși Pilat l-a declarat nevinovat. Eu nu am găsit nicio vină în el. Apoi despre Irod, Pilat spune, nici Irod nu i-a găsit nicio vină, căci ni l-a trimis înapoi. Luca, în capitolul 23, versetul 14 la versetul 22. Unul din tâlhari care a fost împreună cu Domnul Iisus Hristos a declarat în Evanghelia după Luca, capitolul 23, versetul 41. El spune așa, pentru noi este drept, căci noi primim răsplata cuvenită pentru fără de legile noastre. Dar omul acesta n-a făcut niciun rău. Sutașul care a stat la piciorul crucii Domnului Iisus Hristos, când a văzut cum a murit, a spus, cu adevărat, acesta a fost Fiul lui Dumnezeu. În mijlocul chinurilor sale, durerilor sale de nedescris și împovărat cu păcatele și fără de legile noastre, El n-a cerut decât un răspuns la întrebarea aceasta care a zguduit din temelii întregul univers. Dumnezeul meu, pentru ce m-ai părăsit? Dar dacă însuși Dumnezeu l-a părăsit, aceasta ne face să ne cutremurăm și noi din temelii. Mântuitorul
A simțit părăsirea de Dumnezeu? A simțit părăsirea ucenicilor? A simțit părăsirea omenirii? Al doilea lucru la care aș vrea să ne uităm, Mântuitorul agresat de dușmani. Și privind tot în Psalmul 22, versetul 4, 5, 6, spune așa: în tine se încredeau părinții noștri, se încredeau și îi izbăveai. Domnul Iisus a fost trimis la oile pierdute ale casei lui Israel, Matei 15 cu 24. El a venit la ai săi, spune Evanghelistul Ioan, capitolul 1, versetul 11, și ai săi nu l-au primit. Poporul Israel a manifestat dispreț, a manifestat ură și cruzime. În versetul 12, partea a doua, spune așa: niște tauri din Basan mă înconjoară. L-au înconjurat ca o haită de câini și au deschis gura împotriva lui ca niște lei care răcnesc și sfâșie, o ceată de nelegiuiți i-au dat târcoale. În Evanghelia după Marcu, în capitolul 14, versetul 48 și 49, spune așa: Iisus a luat cuvântul și le-a zis: ați ieșit ca după un tâlhar, cu săbii și ciomege, ca să mă prindeți? De aproape 20 de veacuri, poeți, pictori, predicatori se străduiesc să descrie scena aceasta a răstignirii, zugrăvind realitatea îngrozitoare a Calvarului. Și vreau să vedem, pentru că toți erau împotriva Domnului Iisus Hristos. Ființa creată de Dumnezeu au încercat să-L agreseze, să devină dușmanii Domnului Iisus Hristos. Al treilea lucru, Mântuitorul atacat de diavolul. Oamenii i-au construit crucea. Tatăl l-a respins, i-a respins rugăciunea, iar Satan a încercat să-i clatine și să-i spulbere speranța. Ceea ce nu a reușit diavolul în pustia Iudeii, unde l-a atacat pe Domnul în timpul celor 40 de zile când a postit în pustie, ceea ce nu i-a reușit nici după aceea atacându-l prin oameni în preajma răstignirii. S-a folosit chiar și de Petru pentru a-l face să renunțe la ideea morții pe cruce. Ei bine, biruința pe Satan n-a putut-o obține cu niciun chip în timpul vieții Mântuitorului. Dușmanul s-a luptat de răzputere ca să o câștige în ceasul morții Domnului. Satan și-a mobilizat toate forțele întunericului pentru ultima bătălie și cea mai grea împotriva Fiului lui Dumnezeu, deși era și om 100% și Dumnezeu 100%. Și s-au consemnat următoarele cuvinte pline de durere: Doamne, nu te depărta, Tu, tăria mea, vino de grabă în ajutorul meu. Scapă-mi sufletul de sabie și viața din gheara câinilor. Scapă-mă din gura leului și scoate-mă din coarnele bivolului. Diavolul este un vrăjmaș puternic și noi nu-l putem învinge fără ajutorul lui Dumnezeu. Să nu subestimăm niciodată puterea celui rău. Dar slavă Domnului, pentru că Satanul este acum un vrăjmaș învins, iar toată armătura spirituală ne este pusă la dispoziție ca prin Domnul Iisus Hristos să putem să fim și noi biruitori. Singuri nu putem face nimic.
Domnul Iisus, din pricina evlaviei lui, a fost ascultat de Dumnezeu. În Evrei, capitolul 5, versetul 7. Dumnezeu Tatăl l-a scăpat din ghearele vrăjmașului, astfel că acest strigăt care a sfârșit văzduhul, Dumnezeul meu, pentru ce m-ai părăsit, a fost urmat de un strigăt glorios, de victorie, în care era pe cruce și a spus: Tată, în mâinile tale îmi încredintez Duhul. Evanghelia după Luca, capitolul 23, versetul 46. Pentru că de aceea am spus, de la cruce la coroană. Domnul Iisus Hristos a ieșit biruitor asupra morții, asupra celui rău, asupra păcatului, victorios prin jertfa lui de la cruce. Și Dumnezeu spune, l-a înălțat nespus de mult. Filipeni, capitolul 2, versetul 11, și spune, numele lui să se plece orice genunchi care este sub ceruri și pe pământ și în orice loc. Care este poziția ta la acest mesaj? L-am prezentat pe Hristos cel răstignit și am avut ocazia să ne apropiem încă o dată de Calvar. Ce atitudine ai față de cel răstignit? Oare ai încetat să duci o viață de păcat? Ai recunoscut că Domnul Iisus Hristos este Mântuitorul tău personal? El este păstorul cel bun care și-a dat viața pentru tine și pentru mine. Da, El este Mântuitorul abandonat, agresat de dușmani, atacat de diavolul, dar a ieșit biruitor prin cruce. Putem vorbi deci că ziua de sâmbătă, deși a fost ziua de tăcere, s-a făcut transferul de la suferință la slavă, de la coroană, de la cruce la coroană. Aș vrea ca în seara aceasta să venim înaintea lui Dumnezeu și să-L lăudăm, pentru că El este stăpânul Universului, pentru că El este pe tron la cârma Universului. El este regele regilor și împăratul împăraților. Să-i mulțumim lui Dumnezeu în seara aceasta pentru că ne-a dăruit un mântuitor, că Domnul Iisus Hristos a suferit crucea, a disprețuit rușinea pentru noi. Să-i mulțumim lui Dumnezeu pentru că a biruit pe cel rău și prin El suntem și noi mai mult decât biruitori. Seara aceasta venim să ne smerim că uneori prin atitudinile noastre, prin faptele noastre, prin gândirea noastră, și noi ne-am arătat o părăsire de Dumnezeu. Uneori chiar mulți l-au părăsit pe Dumnezeu din dragoste pentru lucrurile acestea, pentru lumea aceasta și s-au îndepărtat de Dumnezeu. Ne smerim în seara aceasta pentru că nu totdeauna am dat valoare jertfei Domnului nostru Iisus Hristos. Și în seara aceasta venim cu cererile noastre înaintea lui Dumnezeu și spunem, Doamne, iartă-ne păcatele noastre. Să rugăm pe Domnul ca să ne ajute ca în vremuri ca acestea dificile să ne pregătim pentru venirea Domnului. Să ne rugăm pentru țara noastră, România. Să ne rugăm ca Domnul să oprească această pandemie dacă este voia Lui. Să ne rugăm ca mulți oameni să se pocăiască în această vreme de atenționare a lui Dumnezeu, de cercetare. Să ne rugăm pentru protecția familiilor noastre. Să ne rugăm pentru tot corpul medical care luptă în fiecare zi cu viețile oamenilor, pentru protecția lor și a familiilor lor. Să ne rugăm pentru frații bolnavi, să ne rugăm pentru căminul de bătrâni și pentru situația care este acolo, să ne rugăm pentru conducători, pentru autorități, ca Dumnezeu să le dea înțelepciune, să gestioneze corect această situație. Dragi frați și surori, încheiem această săptămână gândind că mâine putem să sărbătorim această înviere triumfală a Domnului nostru Iisus Hristos. Și pentru că Dumnezeu
a avut îndurare și milă față de noi și ne-a binecuvântat într-un mod așa de minunat, vrem să ne închinăm, să-L slăvim, să-L glorificăm pentru ce este El și pentru ce a făcut El pentru noi și Dumnezeu să ne ajute la aceasta. Amin.